Prin lume de vom umbla, oamenii să-i întrebăm cum își mai trăiesc viața, e sigur ce vom afla. Cei mai mulți ar renunța și ar începe altceva. O să precizăm pe scurt. Perfectul în ordine, nimeni nu l-a obținut. Fericirea e un cuvânt de cei mulți necunoscut. Multe ar trebui schimbate. Încercăm, dar nu se poate. Luăm hotărâri chiar bune, dar cum te separi de lume? Biblia ne spune clar, e un realism brutal. Nu albești un etiopian, nici din cal nu faci măgar. Cu Dumnezeu reușim, prin viață o să răzbim, doar prin Iisus de trăim. Cugetul, dacă e treaz, de primim al său mesaj, dar să-l primim cu curaj. Știm că e zguduitor, este purul adevăr, e un mesaj uluitor. Cel trimis de Dumnezeu este chiar, El este chiar Fiul Său. Amen. Trimis de la El de sus, acesta e Domnul Iisus. Prin El toți avem șansa. Totul se poate schimba. Prin Iisus, cu mila sa. Iată, eu fac lucruri noi. Pentru asta sunt cu voi. Domnul Iisus e cu noi. Bețivii nu vor mai bea, oamenii răi se vor schimba, curvarii se vor lăsa, hoții nu vor mai fura, îngânfații și egoiștii toți se vor elibera. Amen. Mesajul vestește tuturor. Avem nevoie de acest Mântuitor. Creștinii explică frumos. Avem nevoie de Iisus Hristos. Amin. Nu un ritual religios. Nu vrem dogmă sau doctrină, hibrid, relicvă păgână din Biserica Latină. Nu apartenența religioasă ne oferă viața noastră. Mesajul cel mai minunat este Iisus, cel crucificat. Amin. El a coborât din veșnicie și viață veșnică în dar a dat, în veci fie lăudat.